Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip pe acest canal. Astăzi vom vorbi despre narghileaua Aladin Epox 425. Înainte să continuăm, vreau să vă spun că acest videoclip vine împreună cu o surpriză. De aceea vă sfătuiesc să rămâneți până la finalul acestui videoclip ca să aflați despre ce este vorba. Acestea fiind spuse, haideți să dăm drumul la unboxing. Pentru această sesiune am ales un creuzet de la Oblaco Mono M, ca și HMD, Calud Lotus 1 Plus Niris, iar ca și cărbune am ales 3 cărbuni de 26 de mm de la brandul Cocoloco. Aladin Epox 425 putem spune că este fratele mai mare al modelului Epox 360. Cam aceasta ar fi cea mai scurtă și cea mai simplă descriere al acestui model. La această narghilea, cei de la Aladin au venit cu o prindere pe bază de garnitură a narghilelei la vasul de sticlă, iar baza narghilelei este fabricată din poliacetal, are o înălțime de aproximativ 44 de centimetri, fără creuzet și vine în set complet. Coloana este fabricată din inox și este acoperită de acest sliv auriu, iar downstem-ul este cel obișnuit de la Aladin, care prezintă acel diffuser reglabil de unde ne putem selecta tragerea dorită. Ați văzut mai devreme când am montat narghileaua că în pachet se află și o broșură din partea celor de la Aladin, unde se află un cod QR. Acest cod trebuie să-l scanați cu camera de la telefonul mobil și o să vă redirecționeze pe un site unde vă arată cum să vă montați narghileaua, nu de alta, dar această narghilea are peste 15 tipuri de erisire diferite. Iar acum haideți să vă arăt sistemul de erisire pe care l-am ales pentru sesiunea de astăzi. Aerisirea se face foarte ușor și ați putut observa că fumul iasă din două locuri diferite, și anume din acest inel metalic și de sub tava narghilelei, iar acest lucru îmi place foarte mult, dar arată și foarte bine. Ce îmi place foarte mult la această narghilea este că vine pe bază de garnitură, deci ne putem conecta și alte vase de sticlă. Este foarte customizabilă și în ultimul rând îmi place că furtunul se conectează direct în baza narghilelei. Singurul dezavantaj pe care l-am găsit la acest model este că vine cu destul de multe componente. Acestea fiind spuse, a sosit momentul să vă transmit surpriza din acest videoclip, și anume Narghilea Shop România organizează un mega giveaway, iar unul dintre premii este chiar această narghilea din videoclipul de față. Pentru a vă înscrie trebuie să accesați linkul din bio, din pagina de Instagram al celor de la Narghilea Shop România și să urmați instrucțiunile. Vreau să vă urez multă baftă tuturor, iar noi ne revedem data viitoare.